Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba. În primul rând, Venus schimbă semnul, intră în Berbec începând cu data de 4 februarie, iar pentru voi activează casa a 12-a, acolo unde ne retragem pentru a ne vindeca. Prindeți curaj în perioada ce urmează să vă ocupați de niște lucruri pe care indicat ar fi să le păstrați doar pentru voi, să nu știe nimeni despre asta. Venus în Berbec vă face și foarte pasional în perioada ce urmează, de fapt pe noi toți de altfel, și poate atrage așa o idilă, o romanță departe de ochii lumii. Pe de altă parte, acest tranzit mai poate aduce câștiguri din afară, din străinătate, sau poate fi chiar o persoană care să nu fie de aceeași naționalitate cu voi, care vă admiră în secret. Mai apoi, Jupiter își reia mersul direct în Gemeni, pe zona casei banilor în cazul vostru, acolo unde regăsim și stima de sine. Gemenii sunt semnul comunicării, iar Jupiter cel care ne ajută să ne extindem și să explorăm. Noi oportunități, noi discuții, noi contracte, activitate sporită pe zona de vânzări sau mergem foarte mult la interviuri. De asemenea, pot fi foarte multe cursuri pe care acum le începeți, cursuri de scurtă durată, care sunt necesare pentru profesia voastră, pentru că vă întorc în viitor investiția. Cât timp a fost în retrogradare, posibil să fi avut voi foarte mult haos la nivel financiar sau posibil să fi fost voi implicați în tot felul de acțiuni legale sau chestiuni care țin de taxe și impozite. Marte și Saturn, când se vor întâlni pe parcursul acestei luni, vă aduc un simț al stabilității sau planuri, cel puțin discuții, teorie în ceea ce privește planurile de viitor. Vă faceți așa niște idei cam pe unde vreți să vă poziționați sau către ce vreți să vă îndreptați, o nevoie de echilibru și o stare de echilibru care vă cuprinde. Mai apoi avem evenimentul de lună plină din Leu, care se petrece pe zona casei voastre. Spațiul locativ, părinții, casa părintească, trecutul nostru, rădăcinile noastre. Leul este strălucirea din zodiacul nostru, este semnul generozității și al iubirii, iar o lună plină vine cu o concluzie. Poate unii dintre voi finalizați o tranzacție pentru un imobil foarte scump, casă pe care v-ați dorit-o cu foarte multă ardoare. Mai poate fi vorba și despre finalizarea unui divorț pentru unii dintre voi, dar cu un simț al învingătorului. Să considerați sau să vă simțiți învingători în urma acestui eveniment. Poate fi vorba și despre o decizie, despre o concluzie. Sunt bine în casa mea, iubesc casa în care stau și îmi face foarte mare plăcere să petrec timp alături de familia mea. Este o lună în care vă veți orienta către familie sau vă atrage toată această lună atenția asupra familiei. Ar trebui să vă concentrați puțin asupra familiei voastre. Apoi Mercur intră în semnul Peștilor, activează zona viitorului, a anturajului, a rețelelor mari de oameni, dar și a recompenselor și a satisfacției personale. Satisfacția voastră personală vine în perioada ce urmează din intuiția voastră, care poate fi amplificată la superlativ. Mercur în Pești aduce un simț al clarsimțirii, este semnul artei peștilor. Așadar, vă conectați cu tot ceea ce înseamnă vizual sau culoare. Poate fi de asemenea o oportunitate foarte bună să vă întâlniți cu oameni cu care rezonați, să fie un context foarte spiritual sau să mergeți la ateliere de pictură care au implicații artistice. Pe de o parte, unii dintre voi s-ar putea să fiți un pic confuzi în perioada ce urmează sau atenție la ce contracte semnați, pentru că Mercur în Pești înseamnă dislexie, să nu vă lăsați păcăliți de un contract sau de o grabă pe care o poate împinge Venus, care se regăsește acum în Berbec, și ulterior vă dați seama că ați greșit ceva anume. Marte își reia în sfârșit mersul direct în Rac, zona casei a treia, unde regăsim familia extinsă, frații, surorile, comunitatea, cartierul, dar și drumurile pe care le faceți voi în mod recurent sau studiile, cursurile care durează puțin. Marte în Rac, posibil să vă fi ținut mai mult în casă în perioada cea trecut sau să fi vrut voi să evoluați, să studiați, să citiți, să mergeți la cursuri sau să rezolvați niște lucruri, însă ați fost cu atenția orientată către casa voastră mai degrabă sau către comunitate. Pentru unii dintre voi poate însemna mă mut de aici, dacă vreau, dacă îmi doresc,
Pentru alții dintre voi poate însemna siguranță. Mă simt foarte bine aici unde locuiesc. În sfârșit am reglat niște lucruri care au legătură cu proprietățile mele. Și nu în ultimul rând, luna februarie aduce o frumoasă lună nouă în Pești, care este una dintre cele mai puternice lunații. Peștii sunt semnul cel mai evoluat dintre toate semnele zodiacului, tot pe zona casei viitorului. Intenția mea se duce în spațiu, se duce în eter și de acolo se poate materializa foarte ușor. Sau a venit timpul să mă orientez către lucruri mai puțin materiale, să încep să mă dezvolt la nivel emoțional, să încep să mă dezvolt la nivel spiritual și să mă atragă foarte mult arta. Este un simț foarte artistic, puternic de altfel aici pentru voi, din care puteți beneficia în viitor. De asemenea, mai înseamnă și puterea comunității. Poate în acest sens începeți o colaborare, în tot cazul este o lună și de introspecție, dar mai degrabă de făcut planuri la umbra unui nuc bătrân, dar voi singuri, fără spectatori și fără să le împărtășiți altor oameni. Să vedem mai departe ce ne spune și oracolul. Pe cine trebuie să ierți? Iertarea și compasiunea, blândețea vine de la arhetipul peștilor, unde pentru a face un pas către viitor trebuie să ierți ceva din trecut. De trecut se ocupă racul, de viitor se ocupă vărsătorul, iar voi aveți peștii în casa vărsătorului, casa 11-a, pentru a putea beneficia de un viitor strălucit. Așa cum vi-l imaginați voi, este necesar pe parcursul acestei luni să treceți în revistă viața voastră de până acum și să faceți pace cu cine credeți voi că v-a greșit. Vă va ajuta foarte mult pentru că acest lucru va fi foarte benefic la nivel energetic pentru voi înșivă. Copiii voștri. Poate fi vorba despre trecut, despre casa părintească, despre relația cu aceștia sau poate fi vorba despre o lună foarte activă dacă aveți copii, dacă sunteți părinți. Copiii voștri au tot felul de activități sau au nevoie foarte mare de atenția voastră în perioada ce urmează. Fă exercițiu fizic. Poate copiii voștri practică un sport, poate fi acest lucru, sau poate fi vorba despre faptul că voi ați avut un talent în copilărie și părinții voștri, din lipsă de timp, din lipsă de preocupare, din lipsă de maturitate sau mai știu eu ce anume, nu s-au putut ocupa de voi. Iar acum talentul acela al vostru, care este nativ și ancestral, iese la suprafață. Pe de altă parte, este nevoie de exercițiu fizic, pentru că voi aveți berbecul în casa a 12-a, poate veni cu lentoare sau chiar cu lene, cu lipsă de motivație. Iar această lună este una foarte bună pentru a începe să faceți exerciții fizice, să vă mișcați, să vă remodelați corpul, să vă recâștigați încrederea în voi înșivă, să pierdeți inclusiv kilograme. Dacă vă doriți. Au ieșit cam multe, dar le facem o concluzie. Trofeul, campionul, ancora și muntele. Depășiți o perioadă grea unii dintre voi sau treceți în sfârșit la o altă etapă în viața voastră. Muntele înseamnă și însănătoșire, înseamnă și faptul că vă puteți simți din ce în ce mai bine, poate unii dintre voi aveți nevoie de o terapie, poate vă obosesc copiii, nepoții și aveți nevoie de mai multă liniște, aveți nevoie de mai multă odihnă. Pentru alții dintre voi, așa cum am spus, poate fi vorba despre copiii voștri care practică vreun sport de performanță sau fac performanță în ceva anume, poate fi și performanță academică și au rezultate deosebite. Pe de altă parte, este vorba despre voi și despre țelurile voastre de acum înainte, despre capacitatea de a vă pune în practică planurile cu o mai mare ușurință. Ceea ce îți imaginezi deja există, iar tu, pe parcursul acestei luni, poți avea așa intuiția amplificată la maximum pentru a învăța sau pentru a înțelege cum să începi să îți creezi singur viața la care mult visezi și pe care mult ți-o dorești. Poate fi pentru unii dintre voi, atenție, și o sarcină surpriză sau în sfârșit o sarcină, uite, mi-a apărut luna, care înseamnă mama, maternitate, după îndelungi încercări. Să vedem relații, plan material, plan emoțional. Aici temperanța, liniște în relații.
sau nevoia de a vă liniști voi, indiferent de ce relație aveți cu ceilalți. Sigur că da, o lună foarte bună pentru voi, o lună în care sărbătoriți ceva, vă bucurați de dragostea cuiva, o lună în care încheiați niște conversații foarte apăsătoare cu cineva anume și sunt conversații din trecut. Apare liniștea în viața voastră sau este necesar să vă odihniți mai mult pentru că ați fost supra-solicitați, mai ales pe parte cognitivă, atenție la sistemul nervos, mulți dintre voi, și la insomnie. Pentru cei care sunteți singuri, puteți să vă întâlniți partenerul mult dorit, un om care este stabil emoțional, un om care este exact așa cum vă doriți voi. Iar acest aspect va aduce multă liniște. Cei care sunteți în relații de cuplu deja, încetează o forfotă, o agitație. Este o lună în care veți fi mult mai prezenți în casa voastră sau mult mai atenți unul la celălalt, vor fi mult mai multe declarații de iubire, așa cum spuneam, este un fel de chimie, un fel de pasiune care plutește în aer pe parcursul acestei luni, sunt declarații de iubire, este o certitudine că cineva vă iubește, dragostea plutește în aer pentru voi. Poate fi chiar și o figură paternă care vă ajută într-un anume sens pe parcursul acestei luni. Iar pentru unii poate fi o dragoste secretă sau un admirator secret care în sfârșit prinde curaj să vă spună ce simte pentru voi. Steaua, casa 11, poți cunoaște pe cineva prin intermediul unui grup de oameni, acolo unde mergi la cursuri sau la bancă sau unde ai tu de mers, de făcut niște drumuri, dar care implică o mulțime de oameni. Pot fi supermarketuri, pot fi orice locații aglomerate. Poate fi vorba aici și despre faptul că în sfârșit îți întâlnești alesul sau în sfârșit ai certitudinea că ești lângă omul potrivit ție. Se clarifică niște lucruri, încetează niște certuri pentru unii dintre voi. Și 10 de bâte, treci mai degrabă, mai corect spus, treci peste o perioadă de oboseală cronică, atât tu cât și partenerul tău de viață și ajungi acolo unde îți dorești, la liniște. Veți beneficia de foarte multă liniște, așa cum am spus, poate fi și o sarcină mult dorită, mult așteptată, poate fi vorba și despre o mulțumire sufletească care te cuprinde pe parcursul acestei luni. Te vei simți înțeles sau tu, prin a te retrage din această viață socială, îți găsești liniștea și din liniștea aceea, îți faci niște planuri de viitor, dar foarte solide. Ai o putere mare de manifestare. Pentru cei care sunteți singuri, poate însemna realmente sfârșitul perioadei de singurătate. Depinde doar de voi. La nivel financiar aici, uite că în perioada cât a fost Jupiter în retrogradare, s-au întâmplat niște lucruri care v-au scos din zona de confort sau s-ar putea, pe de o parte, să vă fi scăzut veniturile sau să fie nevoie să dați niște bani, să datorați niște bani cuiva, v-au scăzut încasările, ceva s-a întâmplat aici care v-a adus disconfort pe plan financiar. Incertitudine, însă toate aceste lucruri să știți că sunt pe punctul de a se termina. 6 înseamnă armonie în casă, poate a fost ceva legat de locuința voastră, poate s-a întâmplat aici un lucru care v-a defavorizat, însă lucrurile vor lua o turnură diferită în curând, pentru că ai succes, ai traversat muntele și l-ai lăsat în urma ta. Poate fi vorba și despre o ruptură, despre o idilă avută la locul de muncă cu cineva, pentru că s-a aflat și trebuie să lași în urmă acea relație, sau poate lucrezi alături de partenerul tău și ceva lucruri se petrec acolo care nu-ți convin. Regele de cupe. Poate fi vorba despre partenerul tău care a fost afectat la nivel financiar sau poate tu ai fost afectat la nivel financiar și întâlnești pe cineva care te ajută. Sau poate fi vorba despre faptul că partenerul tău de viață te sprijină. Poate ai pierdut locul de muncă, dar aceasta este o lună propice să începi să-ți cauți altceva, pentru că, uite, te bucuri și se repetă aceleași cărți. Deci este o lună de bucurie pentru tine în care îți poți reveni. Îți trebuie doar un pic de exercițiu. Asta înseamnă că reîncepe ceva în rutina ta sau că te îndepărtezi de o rutină de ceva ce te-a stresat anterior. Niște cursuri, interviuri, niște discuții noi pe care le porți, care pot fi
foarte avantajoase pentru tine și 3 de monede, bani în plus, creștere financiară, o colaborare nouă sau mai mulți clienți. Foarte bună energia. O revenire spectaculoasă la nivel financiar. Judecătorul. Poate ai datorat cuiva niște bani, ai fost implicat în vreo instanță, într-o mediere, într-un partaj și începând cu această lună, lucrurile se rezolvă. Se rezolvă inclusiv ceva legat de custodia copiilor în cazul în care aveți parte de așa ceva. Cineva vine și vă sprijină sau cineva aici este sprijinit. Poate copiii voștri traversează acest gen de situație, dar lucrurile își revin. Poate fi și evit glonțul și îmi trece pe lângă ureche. Ceva de genul acesta. Voi veți ști mai bine în ce vă regăsiți. Oh, ce frumos! Apoi, la nivel emoțional, începe o perioadă nouă și la nivel financiar, în care fie vă cresc câștigurile, fie vă găsiți un nou loc de muncă, fie găsiți o colaborare, o oportunitate, vă vine o idee prin care să vă sporiți veniturile. Pe zona de relații, uite că emoțional veți sta bine, veți avea o alegere foarte înțeleaptă de făcut sau, în sfârșit, știți că ați luat decizia corectă. Este aici o confirmare pentru unii dintre voi că ați luat decizia corectă. Sunt începuturi la nivel profesional, sunt începuturi care vă ajută pe plan spiritual și la dezvoltarea personală. La nivel de sănătate vă puteți vindeca, trebuie să faceți mișcare, trebuie să faceți activitate, exerciții fizice sau un fel de terapie. Nu mai stați pe gânduri, vă văd că analizați, vă văd că sunteți prinși într-o perioadă în care căutați niște răspunsuri, însă timpul trece. Asta simt să spun și trebuie să faceți voi acum un plan pe termen lung. Să vă propune să faceți niște lucruri pe termen lung. Este ceva legat de coloana vertebrală și de bazin pentru unii dintre voi și justiția. Se face dreptate, se liniștesc niște lucruri. Justiția are legătură și cu casa a 7 a relațiilor, unde situația se echilibrează. Ori cunoașteți pe cineva, ori vă înțelegeți cu cineva sau scăpați definitiv de cineva. Toate aceste posibilități există aici la nivel de potențial. Ori este vorba despre casa 11 a viitorului, unde voi aveți pești și trebuie doar să credeți că puteți realiza niște lucruri și acelea devin realitate, sigur că nu așa din eter, ci în urma unor acțiuni pe care voi le începeți, în urma unor pași foarte bine stabiliți pe care voi îi faceți. Dar este vorba despre o credință fără intermediari, cu o forță nebănuit. Să vedem ce ne spun și talismanele. O lună foarte bună în care veți traversa așa de la zi la zi perioada aceasta din ce în ce mai încrezători în propriile voastre puteri și în faptul că ceva bun se îndreaptă către voi. Aici este o decizie finală. Luați o decizie finală și vă îndepărtați de niște lucruri toxice din trecut. Uite din nou ideea aceasta a unei judecăți, a unei instanțe, a unor acte care se rezolvă acum. Pot fi acte notariale, pot fi chestiuni contabile, poate fi divorț, poate fi partaj care se rezolvă. O nouă călătorie și te vei deplasa către ceva anume. Pentru unii dintre voi este o sarcină sau poate aflați că sunteți bunici. Uite, acest element al copilului, poate copiii voștri încep o nouă viață, poate ceva bun vine dinspre copiii voștri sau sunteți ajutați de ei sau au nevoie de ajutorul vostru și acest lucru este posibil. Casa a 4-a, foarte interesant, aveți luna plină în Leu în casa a 4-a, care poate însemna o sarcină sau poate însemna în sfârșit ne liniștim, în sfârșit știm unde ne este locul, vă găsiți locul. Sunteți în recepție mutuală cu cineva. Intrați în acord, ori cu ceea ce vă doriți, ori cu cineva anume. Ori în sfârșit este ca și când vă lasă în pace ghinionul și stresul. Unii dintre voi mergeți la cursuri de dans sau sunteți invitați la o petrecere și această petrecere vă bucură, puteți cunoaște pe cineva acolo sau este vorba despre o informație pe care auziți, ceva din ceea ce descoperiți vă ajută să vă creșteți stima de sine.
o perioadă mai liniștită și din punct de vedere medical, vă simțiți mai bine, este nevoie de ceva terapie aici, dar care implică ori biorezonanță, ori ceva cu ultrasunete, ori este vorba despre fel și fel de proceduri, de kinetoterapie, lucruri care țin de sistemul osos. De asemenea, este nevoie de puțină flexibilitate. Flexibilitate. Din nou simbolul copilului, din nou simbolul mamei și al copilului. Și aici avem o căprioară. Vă ajută cineva sau vă liniștiți, vă simțiți foarte, foarte, foarte bine știindu-vă copii în siguranță, iar acest mesaj sigur rezonează cu cineva anume. Pe de altă parte, se întâmplă un eveniment care vă ia ani de pe chip, întineriți. Ori sunt niște proceduri la care mergeți voi și vă simțiți mai bine, ori este o schimbare de înfățișare care vă este foarte benefică și vă redă tinerețea sau măcar încrederea în lucruri mai bune. Inițialele sunt P, Q, M, K și Z. Este aici ceva legat de o casă. O casă care pare că are mezanin. Poate unii dintre voi știți despre ce este vorba. Este ca și când, dacă până acum ți-a fost teamă sau nu ai avut suficient de mulți bani sau te-ai simțit tu instabil financiar, acum mai urci un etaj, acum vei fi puțin mai bine, dacă nu chiar foarte bine. Mesaj privat. Cineva se trezește după o lungă perioadă de timp sau deveniți mai activi. Voi, persoana iubită, un prieten care, așa cum am spus, prinde curaj să vă spună ceea ce simte pentru voi. Lucrurile vor fi ok pentru voi în perioada ce urmează. Atenție la supra-solicitare și la efort fizic. Pentru unii dintre voi este nevoie de curățenie în casă, în sensul că aveți foarte multe lucruri care blochează fluxul energetic în casa voastră și posibil și de aceea să aveți dureri de cap sau să vă simțiți puțin rău. Iar pentru alții dintre voi, lucrurile stau precum urmează. Atenție la dușmani ascunși, atenție la oameni care au față de poker. Știți vorba aceea poker face, care nu par să transmită nimic, dar pe de altă parte în mintea lor se petrec foarte multe lucruri și să spunem că nu sunteți chiar preferații lor, dacă ar fi să facă o listă de oameni pe care îi preferă. Să aveți grijă pentru că s-ar putea să aveți de-a face unii dintre voi cu niște oameni destul de alunecoși care vor tinde să întoarcă situațiile în favoarea lor. Iar pentru alții dintre voi, trasați-vă niște obiective foarte clare pentru că așa veți fi motivați și vă veți putea ține de ele. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!